Salut, sunt Bogdan și bine ați venit la primul episod din Download aici pe trizigor.com. După cum ați văzut pe pagina noastră de Facebook, ne vom face tutoriale de lucru în Photoshop, Vegas Movie Studio, FL Studio și multe altele. Totuși, m-am gândit că nu toți avem aceste programe în calculator, așa că m-am decis să vă arăt cum să le downloadați. Pentru început, vă voi arăta cum se downloadează Photoshop-ul. Deschideți o fereastră browser și introduceți acest link, pe care îl voi pune și în descriere. Și dați click pe Download. Eu deja mi-am downloadat asta aici ca să nu mai stăm să așteptăm. După ce se downloadează și fișierul vostru, dați click aici. Trebuie să închideți fereastra browser sau să o puneți în bară, cum doriți voi. Extrageți dosarul în desktop. Închideți fișierul și deschideți acest dosar. Și dați dublu click pe Photoshop. Prima oară când îl deschideți, posibil să vă dea această eroare. Nu e nicio problemă, dați OK și aplicația se va restarta. După cum vedeți, acesta este Photoshop-ul. E foarte simplu de luat, deci nu o să fie absolut nicio problemă. Este complet, nu are absolut nicio lipsă. Dar asta a fost și pentru săptămâna asta, nu uitați să vă abonați, să conectați și pe alții la site-ul nostru și până data viitoare, succes în Photoshop!